greșeală am închis videoul, sper să nu vă supărați. A fost din greșeală, o greșeală, se mai întâmplă. Dar dacă vedeți două episoade care scrie la titlu episodul 3, înseamnă că e același episod, numai că în două, pentru că am închis din greșeală videoul și oricum era prea lung și am zis să pui și o pauză, să îl închid și după aia să fac altul. Minte! Și da. Hai să continuăm cu episodul 3. Până acum am făcut level 189 și ați văzut pe ecran. Dați un like pentru că merită să fie apăsat. Zice, efectiv, mereu dați scroll la shorts-uri și plânge. Efectiv, butonul de subscribe plânge când nu îl apăsați. Deci, eu zic să îl apăsați, să-l faceți fericit și să fie bucuros. De ce nu? Adică de ce nu vreți să fiți și voi buni cu butonul de subscribe? Puteți să îl apăsați. Vă roagă, uitați-vă cum vă roagă. Efectiv, vă roagă, stați un pic. Uitați, vă roagă. Efectiv, un buton de subscribe, vă roagă. Deci, dați un like și subscribe, pentru că vă roagă, fraților. Vă roagă butonul de like și subscribe. Deci, acum v-a cerut și el. Și dacă vreți, nu uitați și de un... Stați un pic. Și de un like, fraților. Pentru că de ce nu? De ce nu? Fiți și voi buni cu butoanele, apăsați-le, că cer, efectiv cer. Aoleu, inventez cuvinte, bă. Efectiv, inventez cuvinte pe videouri. Cred că, oare să pun titlul am inventat un cuvânt nou? Sau nu? Cred că mă duc cam prea departe. O să-l pun în episodul 3. Și aproape trecem la jumate. Stai un pic. Da, știu eu. De fapt, nu știu. Apropo, scrieți vârsta voastră în comentarii, nu știu ce. Pentru că am văzut pe o chestie că adulții da. Dar nu înțeleg de ce. Adulții se uită la mine. Adică îmi privesc videourile. Deci, adulților, dacă vedeți aceste videoclipuri, dați-vă un like și subscribe. Că de ce nu? Adică vă roagă butoanele. Efectiv, vă roagă. Pentru că dacă le apăsați, un like și un subscribe egal 3 ape și 3 băuturi și 3 cărni, Doamne ferește, și 3 bucăți de carne pentru butonul de like și subscribe, ca să împartă și ele, pentru că sunt cei mai buni prieteni. Deci, da, m-ar ajuta și pe mine dacă dați un like și subscribe. Și că tot vorbim de like și subscribe, nu o să mai vorbim acum, pentru că aproape am făcut level 190.
Și vreau, glumesc, n-am băut nimic, vreau în episodul următor, vă dau spoiler, vreau să ajungem până la level 192. Neapărat vreau să ajung la level 192 cu voi. Pentru că nu știu. Și cred că o să fac și să îmi vedeți fața. Cam așa. Salutare. Gen așa o să fac în următoarele episoade. Pentru că nu știam ce face acel buton. Și am zis să-l încerc și ghiciți ce? Asta face. Până. Deci, dacă aveți un Android și puteți faceți așa. Apăsați acest buton și vă va arăta un countdown, adică o numărătoare inversă, care începe de la 3 și se face așa. 3, 2, 1 și după aia începe videoul. Deci să nu vă speriați că mai ajunge la 1. Și așa puteți să vi se vadă cum mi se vede la mine. Adică doar screen-ul, cum mă joc. Adică gen tutorial. Pentru că am învățat și eu și voiam să fac asta de foarte mult timp. Și am făcut și eu tutorial pentru cei care nu știu. Și o să fac tutorial într-un short separat. Pentru că poate oamenii nu o să se uite la acest videoclip și iar o să se întrebe: mă, da frate, cum fac și eu episod de la ca să mi se vadă screen-ul? Și o să fac eu un short special pentru acel lucru. Pentru că chiar cred că ar ajuta pe mulți dintre voi. Și dacă vreți, dați de fapt, nu, eu fac și așa. Nu trebuie să apăsați nimic. Fac și așa. Adică fac un short normal o să fac. Numai cum fac tutorial. Să nu credeți că sunt tip de la de pe Google care arată oribil. Că nu sunt. Și nu vreau să fiu de pe Google. Deci, o să fac o dată peste 5 sau 4 săptămâni. O să fac un unboxing. Și peste 2 săptămâni, cred, ori niciodată, cred că o să fac și atunci unboxing, adică peste 2 săptămâni o să fac un unboxing, cred, 2 săptămâni sau niciodată. Și după aia, cred că vreo 4 săptămâni sau 5 săptămâni, nu știu. Adică între 3 și 6 săptămâni o să fac încă un unboxing. Și nu vă dau spoiler la ce. Pentru că nu cred că vreți. Cred că sunt mai mulți oameni care nu vor spoilere. Dar eu cel puțin sunt un om de la care mereu vreau spoilere. Pentru că nu pot să aștepte. Adică nu sunt răbdător. Chiar dacă cineva îmi zicea înainte când făceam Lego-uri: mamă, dar ce răbdător ești, că mereu faci Lego-uri de alea care durează foarte mult. Da, încă îi mulțumesc, adică de ce nu, mersi. Și o apreciez pe acea persoană. Deci abonați-vă și dați și voi un like pentru acea persoană, pentru că este înțeleaptă. Și uite, așa am făcut și level 190. Deci, dacă vreți să facem și încă episoade, adică o să fac, dați și voi like și subscribe
și hai și pa, pa!